Alrighty, avem aici așa, cub suspensie de la S30, de la modelul monobraț cu brațele pe aceeași parte. E cam același cu al meu, dar e puțin mai gros, se vede. Toate capacele de care avem nevoie, rulmenții care vin în capete. Ăsta este axul vechi pe care am reușit să-l rup, e un ax de inox, foarte bun pentru ce a fost el conceput, nu destul de bun pentru ce am vrut eu să fac și pentru experimentele mele. Așa că am tras atât de tare de piulița aia încercând să pun o pană acolo, încât am făcut două dintr-una. Și cu ocazia asta am făcut un ax de oțel de data asta. Ăsta este axul suprem, ăsta este axul care a trebuit să fie făcut de la început. Iar axul ăsta îl voi pune acum în cubul ăsta cu elastomerii pe care i-am rămași, pentru că nu vreau să-i arunc. Am aici o grămadă, uite, vă arăt acum. Dar ăștia nu se pot folosi pentru că sunt bucăți mici și la elastomeri trebuie bucăți mari. Ăștia sunt rămași din experimente, din suspensii schimbate, gălbui, alb, portocaliu, roșu, negru, galben. Astea sunt toate culorile pe care le știu. Îi folosesc pe ăștia care au niște imperfecțiuni, pentru că din turnare au ieșit, uite, bulele astea de aer și ăștia ar trebui să-i arunc. Doar că dacă tot îi am, hai să fac un experiment, uite, bulele de aer care pot distorsiona destul de mult axul înăuntru și să nu mai stea drept. Ca să înțelegeți mai bine ce se întâmplă aici, diametrele capetelor axelor sunt diferite la ăsta și la ăsta, care sunt de la două modele de trotinetă diferite, pentru că brațele mele au un pătrat mare. Îl măsurăm acum, 17 jumate, da? Iar cubul ăsta care trebuie să intre acolo are 14,80. De asta trebuie să fac unul custom care să aibă exact cât ăla, da? Asta intră aici. Iar acum luăm batoanele astea și le dăm bine cu vaselină pe toate părțile și le bag acolo. Ok, avem o șansă de reușită destul de mică cu batoanele astea scurte. Normal ar trebui să fie toate cât ăsta, așa de lungi, dar merită încercat. Hai să băgăm la presă. Eu ce-am spus? O să mă chinui ceva cu el. Nu o să vă chinui și pe voi să urmăriți. Dacă reușesc, vă arăt la final. Estomerul ăsta este prea gros și are diametru prea mare. Deja s-au rupt elastomerii, așa că îl bag degeaba, dar pe tot m-am apucat. Elastomerii s-au tăiat singuri și a rămas un sfert din ei înăuntru. Practic am făcut un sfert de suspensie. Dar cu ocazia să ne uităm la ax, totul arată bine. Asta este, așa trebuie să fie spațiu pentru elastomer, să nu poată să se învârtă. Și o să-l fac cu batoane roșii din astea. Nu știu cum să vă zic, dar am rezolvat-o. Am rezolvat suspensia, am rezolvat cricul. Ia uite ce frumos e nivelată. Ia uite, dreaptă.